Cea de-a 8-a ediție a Congresului Forumului APPR de la fermieri pentru fermieri s-a desfășurat în București, bucurându-se de un mare interes atât din partea fermierilor, cât și din partea reprezentanților mai multor entități care au strâns legături cu fenomenul agricol. Luările de poziție s-au axat pe strategia de dezvoltare a agriculturii din România, mai ales că FAPPR a făcut demersuri multiple pentru ca Planul Național Strategic pentru noul exercițiu financiar să fie cât mai pragmatic pentru fermierii noștri. De precizat, în cadrul acestui eveniment au fost decernate și mai multe trofee, prin care a fost premiată excelența fermierilor noștri după munca din anul precedent. Plecăm ca de fiecare dată în fiecare an agricol cu gândul că vom avea un an bun, un an agricol bun. Am trecut în ultima perioadă până o perioadă destul de complicată, 2020 și cu secetă puternică, 2021 a fost un an bun, 2022 iar a fost o problemă legată de secetă și începând cu debutul anului 2022 experimentăm ceva nou, războiul la granița noastră. Deci e un context destul de complicat. Noi, agricultorii, încercăm să ne acomodăm cu noile condiții și să facem ce am făcut mereu, să facem ca producția agricolă a țării să fie bună, să ne asigurăm consumul și să asigurăm și exporturile de cereale ale României cu disponibilul producției noastre agricole. Ce mesaj le transmiteți fermierilor din țară? Le transmit un mesaj de a munci din ce în ce mai bine. Faptul că politica agricolă comună se schimbă mereu și se va schimba mereu, trebuie să fie conectați mereu la politica agricolă comună. Nu putem să fim altfel decât conectați acolo. Politicile legate de agricultură se fac la Bruxelles și noi avem datoria să fim acolo și să le îmbunătățim, să fie sustenabile și să putem să le punem în aplicare. Da, Europa vrea o agricultură mai curată, mai verde, noi trebuie să încet, încet să ne conformăm în direcția asta, dar pe de altă parte să rămânem competitivi, să ne asigurăm rolul nostru în societate, adică să asigurăm cantități de alimente suficiente, de bună calitate și la prețuri rezonabile. Foarte multe provocări anul acesta pentru forumul APPR și nu în ultimul rând pentru fermieri. Foarte multe. Începem cu o provocare mai simplă și anume s-a votat în adunarea generală a membrilor APPR schimbarea oficială a numelui, pentru că noi deja comunicasem acest nume. În acest moment? În acest moment și astfel că oficial asociația se numește Forumul Agricultorilor și Procesatorilor Profesioniști din România. Un nume care reprezintă cu adevărat activitatea noastră, reprezintă fermierii și procesatorii fermieri din România, reprezintă faptul că activitatea noastră este foarte complexă, că suntem implicați în primul rând în sectorul vegetal, dar și în sectorul zootehnic și al procesării primare și că fermierii noștri au activități multiple în ceea ce privește lanțul alimentar. Eu al 8-lea congres al APPR-ului, ținând cont că tot timpul discut despre această unitate, prezența tuturor organizațiilor profesionale la acest congres denotă unitatea fermierului român. Îmi place să cred acest lucru, că anul 2023 va fi un an bun din punct de vedere al rezultatelor. Fericit pe câștigătorul de anul acesta. E vorba de compania Nutre, prin reprezentantul Ionuț Grău, prezent aici. Ionuț Grău, este o companie pe scenă, care activează în județul Ialomița. Și în anul 2022 au obținut o producție de 19.116 kg la hectar. Eu nu-ți merge acolo ca să primești trofeul. Felicitări! Permiteți-mi să vă salut. Am multe emoții. Aveam câteva cuvinte pregătite, dar am uitat totul. Mulțumesc companiei Nutre că am avut ocazia să particip la acest proiect și planul să fim în continuare aici. Toate cele bune! La celălalt capitol, la irigat, la neirigat, Valentin Mărginean este invitat pe scenă, este cel care a câștigat anul trecut. Da, vreau să-l felicit și eu personal pe domnul Valentin Mărginean, că anul acesta în
condiții extreme dificile. Cred că și la el, în județul Mureș, a avut probleme cu seceta, dar a reușit să facă o producție de 14.000 de kilograme la hectar. Felicitări! Pentru acest premiu și sunt ferm convins că și alți colegi din sală sau care nu sunt prezenți au muncit să ajungă la producția asta, dar din anumite motive, adică clima, cred că în anul ăsta n-a fost să fie, dar va urma. Mult succes! Vă mulțumesc!